Bună ziua! Hai într-o dată că mi s-a terminat o mașină de spălat și trebuie să din hainele la că mi se împute. Care e problema? Păi Ia. nu știu, sunt cam supărat așa în ultima vreme. Aoleu, de ce? Că m-am despărțit recent de prietena mea. Așa și? Și sufăr. Hai, lasă-mă, dracu. Păi tu la vârsta ta suferi, mă. Păi da, că mă afectează. Și cam ce problemă te apasă așa pe tine? Mă simt așa trist, îmi vine să plâng și parcă nici noaptea nu prea pot să dorm. Nu poți să dormi. Da, servici ai? Ai și tu servici? Nu N-ai am. servici. Păi și normal, dracu, că nu te ia somnul, că dacă ai avea și tu servici, n-ai mai avea timp să suferi. Că dacă ca să dormi, trebuie să fii și tu obosit. Dar ce dracu să te ia somnul dacă tu freșmenta toată ziua? Am avut și serviciu, dar m-au dat afară recent. Te-a dat afară. Păi dă lepră ce ești, de-aia te-a dat ea afară. Că voi, generația asta, aveți impresia că vă pică totul din cer. Băi, băiatule, ascultă la mine că deja m-ai enervat. Ai facturi de plătit? Nu. Nu. Ai copii de crescut? Îți plâng copiii de foame? Nu. Ei, atunci vrei să spun eu care e problema ta? Da, care e problema? Ești un împuțit, aia e problema ta, înțelegi? Că de-aia te-a lăsat și fata aia, că dacă ar fi după mine, bă, nu te-aș lua nici de pomană. Deci dai drumul de aici, că dacă mă ia spumele pe tine și îți fac o evaluare de aia psihologică, cred că nu mai știi nici cum te cheamă.